prezentarea termenilor cheie. A trebui, a fi nevoie de așa ceva, a înființa, a întemeia, a construi. Remediu. Cine? Direcția Județeană de Tineret, DJT, licitează custodia proprietății la Ministerul Agriculturii. Cum? Bugetul pe un semestru este în valoare de 86 de milioane. Din banii respectivi se organizează licitația, proiectul arhitectural care costă 1500 de euro, renovarea care costă cam 100.000 de euro. Așa, și acest lucru va dura cam 3 luni de zile. Sunt vorbitorul cu echipa integratoare și încerc să aduc sistema informației. Da. În primul rând, vreau să îmi spui, de fapt, ce fel de probleme, copii probleme, ce fel de probleme, cu capul, cu mâinile, Da. Da, ce? Colega, vorbitorul numărul 2, va da exemple. În primul rând, echipa e de acord cu definițiile, cu toate că la Centrul de Tineret așteptăm un al doilea discurs ceva mai clar. Definiția a fost ambiguă, a fost așa, luată din dicționar, habar n-am ce face de fapt Centrul ăsta de Tineret, ce o să facă tinerii acolo, cum o să-i ajute pe tineri să se reintegreze social sau așa. La problemă, nevalorificarea clădirilor istorice de acord, la cauze, dezinteres. Aici nu știu dacă... Deci suntem de acord cu cauza, doar că nu suntem de acord că planul are o conexiune logică cu cauza și cu problema. Adică mie mi s-ar părea normal că în momentul în care identifici cauza de dezinteresul, ca să rezolvi problema, trebuie să faci oamenii interesați, că e dezinteresul publicului, bănuiesc, nu dezinteresul arbitrului. Dezinteresul publicului, la nivelul al orașului. Ori ca să rezolvi problema prin cauza pe care ați identificat-o voi, ar trebui să creați interes, ori planul vostru nu creează interes, efectiv ia bani și construiește. La partea... Crezi că 2 sau 3 centre de sunt necesare sau sunt prea mult pentru un județ? Depinde de context. Dacă există problemele necesare ca să fie nevoie de astea, nu sunt necesare, dar din moment ce și există 70 și nu ne-am zis câți copii cu probleme sociale și care au nevoie de integrare în societate, nu cred că ar fi nevoie. Bună ziua, mă numesc Cătălina și sunt tutor 2 al echipei afirmatoare. Echipa negatoare s-a declarat de acord cu definițiile, însă cu toate acestea mi-a spus că nu este de acord cu faptul că nu înțelege de unde până unde faptul că un centru de interes, un centru de tineret, îmi cer scuze, ar face un bine, să zic așa, un bine social. Păi, din moment ce am spus că ei fac o consiliere educațională, ajută tinerii să-și petreacă timpul liber într-un mod deosebit, contribuie la pregătirea integrării sociale. E logic și normal. Deci, din definiția care ei au acceptat, e clar că are un efect benefic. De asemenea, mi-a spus că blame-ul care noi l-am găsit și anume dezinteresul, nu există o conexiune logică. Ei bine, dacă am spus că există 70 de alte centre și ele sunt repartizate cam în felul următor. Există câteva zeci pentru arte, cum e Palatul Copiilor, există câteva zeci pentru sport, cum e cicloturismul, există câteva zeci pentru not, există... Ideea e că nu există pentru ceea ce noi spunem că vrem să facem. Și e evident că e dezinteres din partea acestor tipuri de centre să se implice în ceea ce noi vrem să ne implicăm. Ei vor să se implice în oameni care vor doar să-și petreacă timpul liber într-un mod plăcut, bineînțeles că și asta e un lucru mai mult decât ok, însă alte categorii sociale nu sunt incluse în programele acestor 70 de centre. E logic că e dezinteres așadar din partea lor. Statistici care arată că există interes din partea
există interes din partea Nu, ai folosit exprimarea există statistici. Există statistici că există copii cu probleme. Nu am să le arăt. Nu, există statistici că nu există. Echipa firmatoare a făcut o restrângere de arie care nu a fost menționată. Această restrângere de arie a fost sesizată doar la vorbitorul al doilea. Până acum se vorbea doar despre copii cu probleme. Ulterior am aflat că problemele sunt probleme școlare, probleme cu băutura, problemele părinților cu băutura, provin copii din familii sărace, au probleme de educație, dar am aflat asta doar de la vorbitorul al doilea. Deci problemele pe care le-a sugerat vorbitorul întâi pot să fie și probleme psihice, probleme de handicap. Moțiunea spune că centrul este un centru de tineret, dar voi ați restrâns area la un centru de tineret pentru copii cu probleme de educație. Puteți să spun și eu niște întrebări? Ai spus că tu consideri că acest centru nu ar trebui să existe. N-am spus că nu ar trebui să existe, am spus că nu are niște activități clare care să știm cu siguranță că o să-i ajute pe copii și în ce fel îi ajută. Plan. Cele dezvățute în timpul meciului și să vă explic de ce este necesar un astfel de centru de tineret. În primul rând, ați menționat de criza mondială. De ce ar investi cineva într-un centru de tineret? Pentru că, în primul rând, fiind criza mondială, există două categorii sociale acum, nu ca și acum un an. Există lux și prostime sau sărăcie, exact ca în evul mediu. Așadar, toți cei care sponsorizează sunt cei din partea luxuriantă a economiei. Așadar, vor sponsoriza cei care au de alocat bugete foarte mari și donațiile se vor face pe baza produselor provenite dintr-un centru, adică tinerii care au diferite probleme. Nu am menționat exact problemele, nu am spus că au nevoie să învețe să picteze ca să meargă într-un centru de artă sau nu am spus că au nevoie să învețe să facă un sport, să meargă într-un centru de înalt. Sunt tot în lista vorbitorilor de chestii negatoare și voi începe prin a menționa ce au spus și colegii mei, de fapt colega mea, că până la urmă a fost o restrângere de arie, ceea ce aflăm de la vorbitorul 3, că de fapt nu a fost. Până la urmă centrul vizează toți tinerii, un lucru care este nou pentru noi și dorim ca să nu fie luat în considerare. Cum vizează toți tinerii de când cu un vorbitor înainte viza doar pe cei cu probleme intelectuale, școlare, nivel scăzut de educație.